Se mai mișcă? Mai poate să meargă? A arătat ce picioare a făcut. Nu trebuie să venim acum. Nu am avut la țara, nu? Și acolo... Nu, la sută, stai un secund și eu baterie plină. Un flare, deci niște chestii care nu toate. Asta nu e bună ce să eu, dar am să mai chinuie. Oamenii că poate să iasă pe față. Îl morțește și scoate copilul și gata. Nu, iau și niște papilome și se poate transmite pe față la copil. Vă dau pe la ochi. Căca, cu mâzgă! Nu fi aici. Mamă, 200 de băși. Mângă. Moară. Cezar. Bombă. El are 4 ani și ceva Cezar și ea are 2 jumătate. Se vede, nu?